pe maxim pe sus, bă. Fain, să vedeți cum dau așa pe parte cu Sania. Da. Mă, doamne, să vedeți să nu cadă telefonul. Dar nu trebuie să stai cu el așa în afară. Da, mă, Și când se întoarce una, se întorc toate. Tu știi? da. Dar greu se întorc. Aia da, greu se întorc. Dă-i, Sărine, calcă, ce faci acum? La deal nu mai stau. La deal nu poate. Păi la deal ai cel mai bun control, nu? Cine? Da? S-au speriat? O purit o oață pulă. Așa pără iațele, de aia nu știu cum mai rezistă. Hai. Deci nu mai lasă să mă duc acolo, că deja încep eu de Eric? Hai, mai grijă. Gândacule. Echipa de snowboard. Hai, echipa de snowboard. Păi tot timpul câte mașini avem. Liviu nu zice nimic, sărac. Ai grijă ferește-te, șefule! E, dai acum... Ia permisele, bă, dacă mai facem așa. E, dai următoarea tură? O zis ceva de mama ta, Sorin. Sau nu mai vrei? Nu o zis de mama. Nu o zis nimica. Nimic, nimic. Să dau urmare. Livi, tare, mă, e cel mai Să bravo. Liviu ține, îmi place. Îmi place de el. În spate el Te a fost ține, cel Liviu, îmi mai- place de el. Da, e cel mai meseriaș acolo în spate. Uai, ce fain să vedeți cum dau zăpadă. Ăștia, bă, și ne ducem într-o parte. Se petrec cu alea, bă, cu fetele și ei nu vor.